Salutare! De data asta revin cu un video pe care vi l-am promis. În urmă cu aproape un an am făcut primul video cu instrucțiuni despre cum se pot instala imaginile de satelit pe harta de bază a unui sonar Lowrance. Vă spuneam atunci că acea metodă este cea mai eficientă pentru suprafețe mari sau foarte mari, dar că mai există o metodă mai simplă care poate fi folosită pentru suprafețe mai mici, doar că aceasta necesită un calculator mai performant și chiar și așa există posibilitatea să se blocheze. Pentru cine nu a văzut clipul inițial, găsiți linkul în descrierea de mai jos, iar eu vă sugerez să-l vizionați pe acela prima dată. Cam atât cu introducerea. O să aveți nevoie de programele SAS Planet și Insight Map Creator, iar linkurile de download o să le găsiți tot așa jos în descrierea videoului. După ce ați instalat programele, creați pe desktop un folder de lucru pe care îl puteți denumi cu zona care urmează să o transformați în hartă. Eu am ales pentru exemplificare lacul Mori din București. Nu știu dacă se poate intra cu barca pe el, dar ca să putem face imaginea de satelit pe sonar e de ajuns. Deschideți SAS Planet dând dublu click pe shortcut-ul de pe desktop sau unde aveți programul instalat și alegeți de aici cu un click harta care vă convine cel mai mult. Puteți să folosiți Google Satellite, de asemenea Bing Satellite este o hartă bună. Eu o să merg momentan pe Google Satellite, mi se pare cea mai la zi. În cazul în care nu vă afișează corect imaginea, asta este pentru că cei de la Google schimbă versiunea de hartă și puteți de aici să o schimbați și voi. Settings, Map Settings, la versiunea hărții va trebui să puneți versiunea corectă a hărții. Ca să aflați versiunea corectă a hărții, în browser, în Chrome de exemplu, deschideți Google Maps pagina și cu tasta F12 trebuie să deschideți uneltele de developer. Odată ce acestea sunt deschise, apăsați Ctrl F pentru o căutare după șirul KHMS. O să vedeți aici o linie cu caractere, iar la sfârșit aici, ultimele 3 cifre este versiunea actuală a hărții folosite de Google, deci 823. Ținem minte asta pentru că 823 trebuie să trecem în SAS Planet la versiunea de hartă folosită. Punem acum 823 aici, dăm un OK și de acum o să afișeze corect la toate nivelurile de zoom. Așadar, spuneam că pentru astăzi am ales lacul Mori din București. Dăm un zoom in până aproape de acest lac și apoi de la butonul de Selection Manager, un click pe asta, o să folosim selecția rectangulară. Dăm o dată click aici, fără să ținem apăsat, click-ul, tragem cursorul mouse-ului astfel încât să selectăm toată zona care ne interesează. Când ajungem în poziția bună, apăsăm încă o dată click, zona este selectată, se deschide fereastra de Selection Manager. Bun, trebuie să înțelegeți că harta este afișată pe nivele de zoom compusă din, vă gândiți ca la faianță, de exemplu, sau la gresie, din mai multe, sau ca la un mozaic, din mai multe pătrățele de imagine. Pe noi o să ne intereseze pentru afișare pe sonar nivelurile de zoom în general de la 13 la 21. Majoritatea în România nu funcționează decât până la 20, practic 20 însemnând cel mai aproape zoom față de pământ. O să downloadăm acum toate imaginile care compun nivelurile de zoom de la 14 la 20. E de ajuns. Selectăm aici 14 până la 20 și dăm un Start.
o să trebuiască să așteptăm până face download la 2675 de fișiere. Eu o să dau video pe repede înainte ca să nu trebuiască să stați voi până e gata toată descărcarea. Acum că a terminat de downloadat toată secțiunea, putem deschide din nou fereastra de Selection Manager. Cel mai simplu este să dăm un click aici și apoi trebuie să mutăm la Export. În prima secțiune, la Export Selection Format, alegem KML for Google Earth și cu butonul de aici dăm Browse să alegem folderul de lucru creat inițial. La mine lacul Mori. Open. Așa, și îi dăm o denumire fișierului să se salveze acolo. Și îi spunem lacul Mori. Bun. Alegem de aici nivelurile de zoom care ne trebuie nouă să se salveze în fișierul KML. 14, 15, 16, 19 până la 20. Acum dăm Start. O să se creeze fișierul KML. Asta nu durează mult. Și cu asta am gătat cu programul SAS Planet. Putem să-l și închidem. Trecem mai departe la Insight Map Creator. Odată deschis programul, o să trebuiască să dăm la View, Processing Modes, Keyhole Mode Window. Apoi, click pe Add Files, ne ducem în folderul de lucru, lacul Mori, alegem fișierul KML creat, acesta conține toate nivelurile de zoom, este adăugat acolo și dăm click pe Build. În funcție de cât de mare este zona selectată și cât de multe niveluri de zoom am ales în acest fișier să se salveze, o să dureze mai mult sau mai puțin crearea acestei părți din hartă. Acum, s-ar putea ca la un moment dat să apară aici mesajul de Inside Map Creator Not Working. Lăsați-l în pace, o să-și facă treaba. V-am zis, pentru asta e nevoie de un calculator oarecum mai bun, deoarece el lucrează acum cu absolut toate nivelurile de zoom alese și implicit cu toate bucățelele de imagine care compun acele niveluri de zoom. După cum vedeți, acesta este cu mesaj Process Complete. O terminat tot. Urmează acum, fără să închidem Inside Map Creator, să schimbăm aici de la View modul de procesare. View Processing Modes și dăm pe Raster Mode. Înainte de a face mai departe setările, trebuie să dăm la Advanced, Raster Option și aici unde scrie Satellite Imagery, mutați pe Shaded Relief Imagery. Mai departe, la folderele sursă trebuie să adăugați folderele în care s-au salvat acele pătrățele care compun imaginea de satelit. Și anume, dacă am folosit imaginea de satelit de la Google Maps, eu trebuie să mă duc acolo unde SAS Planet a downloadat acele aplicații. Ca idee, SAS Planet la mine este pe desktop. O să vă arăt aici unde sunt salvate. SAS Planet în folderul Cache, la folderul mai departe SAT, aveți aici, vedeți nivelurile de zoom. Așadar, revenim aici pe desktop
mă duc în folderul SAS Planet, mai departe în folderul Cache și aleg SAT. Dăm click pe Choose și se pune aici. Mai departe, în ceea ce privește rezoluția. Aveți aici, v-am făcut un fișier în care cu explicații scrie cam ce ne interesa pe noi. Practic, rezoluția din Insight Map Creator îi corespunde un nivel de zoom în SAS Planet. Noi, cum am ales de la Z zoom 14 până la zoom 20, o să ne intereseze rezoluție de la 0,25 până la 16. Alegem așadar aici 0,25 până la 16. La Work Directory dăm click pe Browse, mergem până la locația unde am salvat fișierul de lucru, lacul Mori în cazul meu, și dăm click apoi pe Build. Acum, urmează partea cea mai grea pentru program și pentru calculator, pentru că acesta trebuie să descopere toate fișierele sursă din folderul cu imaginile care creează nivelurile de zoom la zona selectată și apoi din acestea, cu ajutorul fișierului KML, să creeze harta pentru sonar. Iarăși o să dureze foarte mult, o să las aici pe ecran data și, adică ora, că asta ne interesează, să vedeți aproximativ cât o să dureze, pentru că eu o să dau filmarea pe foarte repede înainte, ca să nu stați voi iarăși foarte mult pentru a viziona tot clipul. Acum Insight Map Creator a gătat de procesat toată harta și fișierele salvate sunt în folderul de lucru, în folderul acesta denumit Bound AT5S. Putem să-i dăm o denumire, de exemplu cu lacul Mori, iar acest folder îl putem copia pe cardul microSD al sonarului. Așa. O să-l copiez acum pe card, direct. Acum m-am conectat cu telefonul la sonar, se pot face o captură de ecran a acestuia și se va arăt harta care am construit-o mai înainte. De aia se vede acum mai ciudat imaginea efectiv, că sunt conectat prin aplicația de la Lawrence. Așa. Aveți aici afișată acum toată zona care am selectat-o și a transformat-o în hartă cu imagine de satelit.
Cam asta ar fi tot.